Ceapa de toamnă este ușor de cultivat din arpagic. Există multe avantaje pentru cultivarea cepei toamna, iar cel mai important dintre ele este că ceapa recoltată în anul următor va fi mult mai mare. Înainte de a începe plantarea cepei, solul se prelucrează bine printr-o arătură de 30 de centimetri sau o săpătură cu cazmaua. Se curăță bine terenul de burieni, iar solul trebuie să fie bine afânat. Solul ar fi bine să fie bine fertilizat înainte de plantarea cepei de toamnă, iar înainte de plantare presărați pe sol puțină cenușă de lemn în cantitate de 10 grame pe metru pătrat. Terenul se nivelează pentru a evita formarea băltirilor care va duce la putrezirea bulbilor în pământ. Ceapa de toamnă se recomandă să fie plantată după legume din familia solanaceilor, roșii, vinete, sau se poate planta după varză, castraveți, pepeni sau dovlecei. Nu se recomandă să plantați ceapa de toamnă după mazăre, cartofi, fasole sau lucernă. De asemenea, dacă plantați ceapă după ceapă, veți avea o recoltă foarte slabă. Perioada optimă pentru a planta ceapa de toamnă este luna octombrie, dar mulți grădinari merg cu plantarea cepei și până la mijlocul lunii noiembrie pentru a evita ca planta să dea frunze și apoi să înghețe. Plantarea cepei de toamnă trebuie făcută până când temperaturile de afară scad sub 8 grade Celsius. Dacă toamna este răcoroasă și apare înghețul, înainte să fie apucat să plantați arpagicul, amânați înființarea culturii până la primăvară.